Doamnelor și domnilor, în această seară vom declara un caz de furt. Acesta este locul faptei, unde aici era un scooter. El este făptașul care încearcă să fugă. Văd că a lăsat, el este martorul care a văzut aici semne în care Făptașul, ia întoarce camera, în care arată ceva. Go! Să vedem, mergem înainte că mai avem semne. Încă o săgeată. Deci mergem înainte. Am dat iarăși de o altă săgeată. Deci iar mergem înainte. Aici ce avem? Încă o săgeată. Deci mergem înainte. Aici încă o săgeată. Deci iar mergem înainte. Aici avem tot o săgeată. Deci mergem iarăși tot înainte. Aici încă o săgeată. Mergem înainte. Aici deja este prea întuneric. Ce se întâmplă oare? Ia să aprindem luminile. Ne aflăm, doamnelor și domnilor, în subteranul unei case. Wow! Acesta este scuterul furat. Este fapta. Aceasta este fapta. Aici avem dovada că scuterul a fost furat. Pardon, fapta a fost furată. Să vedem că e scris ceva aici. Ce e scris? Felicitări! Aceasta este învățare de minte să mai saluți lumea. Ha, ha, ha! Of, Doamne! Acești... Dobitoci? De ce îmi vine să plâng? Acești criminali au putut să facă așa ceva. Deci, doamnelor și domnilor, aici avem fapta îndeplină. Doamne ferește! V-am lăsat, acum așteptăm să ajungă... Așteptăm să ajungă făptașul. Asta la vista, baby.